Salut și bine v-am găsit la o nouă recenzie. Astăzi vorbim despre cel mai recent film pe care l-am văzut la cinema, l-am văzut vineri la premieră și anume vorbesc despre nimeni altul decât Birds of Prey, cel mai recent film din universul DCEU, adică DC Extended Universe, și un film care m-a lăsat complet surprins, așa că fără alte introduceri, haideți să vorbim despre Birds of Prey. Așteptări pentru filmul ăsta? Zero. Absolut deloc. M-am dus la el mai mult de curiozitate, ai putea spune, eram curios să văd cum o să fie. În același timp, cred că mă număr printre puținii oameni care au văzut trailerele pentru Birds of Prey și au zis că arată doar ok, gen nu ca o mizerie, sau mie dintre ele mi s-a părut că filmul arată pur și simplu ok și m-am dus la el din nou mai mult din curiozitate și intrând cu zero așteptări pot să spun că am ieșit de la el destul de surprins, plăcut surprins, știi? Adică surprins într-un mod plăcut. Hai să începem cu părțile bune și părțile proaste. În primul și în primul rând, asta pe partea de părți bune. Găsim o actorie extraordinar de bună când vine vorba de două personaje, și anume Margot Robbie și Ewan McGregor, și ceilalți actori fac o treabă destul de ok, dar în principal Margot Robbie și Ewan McGregor au furat tot filmul pentru mine. Hai să începem cu Margot Robbie. Margot Robbie este, ca și Harley Quinn, este ideală, este extraordinară, este pur și simplu, este superbă. Ea a fost mai singurul lucru bun din Suicide Squad. Ce mai singurul? A fost singurul lucru bun din Suicide Squad a fost Margot Robbie și performanța ei. Mi-a plăcut foarte mult în Suicide Squad ca Harley Quinn. Mi s-a părut că a avut un potențial foarte, foarte mare și aici, în acest film, a avut pur și simplu mult mai mult spațiu să strălucească. Mi-a plăcut extraordinar de mult. Îmi place personajul lui Harley Quinn. Nu pot să spun că sunt un mare fan Harley Quinn, dar îmi place personajul ei și Margot Robbie, I mean, come on, cine nu o iubește pe Margot Robbie? Margot Robbie e Margot Robbie. Dar ideea e că performanța ei este extraordinară. La fel cum oamenii spun că Robert Downey Jr. e Iron Man, că Ryan Reynolds e Deadpool, că Hugh Jackman e Wolverine și așa mai departe. Ei bine, așa este și Margot Robbie Harley Quinn. Ajunsesem pur și simplu într-un punct în care mă uitam și o vedeam pe Harley Quinn. Nu o vedeam pe Margot Robbie, nu vedeam un actor încercând să joace un personaj, o vedeam pe Harley Quinn. Și asta mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult Margot Robbie ca Harley Quinn. Ea a făcut mai tot filmul ăsta pentru mine. Ewan McGregor, din punct de vedere al actingului, este superb. Este extraordinar ca și Black Mask, ca și vilanul acestui film. Ewan McGregor e un actor care mie îmi place foarte mult. I mean, cam în Star Wars și Doctor Sleep de anul trecut. A jucat și în Fargo, dacă nu mă înșel, în serial. Nu l-am văzut, dar știu că a jucat în el. Și deși vilanul, deși Black Mask nu a fost extrem de dezvoltat, pot spune că Ewan McGregor i-a făcut mai tot personajul, adică Ewan McGregor a salvat personajul ăsta negativ de la a fi pur și simplu încă alt personaj negativ care... Deci Ewan McGregor este superb, este extraordinar. În fiecare scenă când apare el pe ecran simți pur și simplu cum se transformă și îmi place felul în care vorbește, îmi place mimica, gesturile, este superb și pare că s-a cufundat pur și simplu în personajul ăsta negativ și asta mi-a plăcut foarte, foarte mult. Ewan McGregor, din nou, în filmul ăsta, superb. Acum, o altă bilă albă pentru mine, care ce e drept poate fi o bilă foarte neagră pentru alții, pentru că este un make or break situation și anume că filmul ăsta este mai mult un film Harley Quinn decât un film Birds of Prey. Adică titlul mi se pare extrem de misleading dacă mă întreb pe mine. Filmul ar fi putut foarte bine să se numească Harley Quinn and the Birds of Prey sau Harley Quinn și ceva subtitrare cu Birds of Prey, pentru că filmul ăsta este filmul lui Harley Quinn. Și chestia asta, din nou, după cum am spus, poate să fie make or break pentru unii, pentru că sunt persoane care s-au dus la filmul ăsta și au vrut să vadă de la cap la coadă un film Birds of Prey cu personajele din comics, sunt fani comics care s-au dus la filmul ăsta sau care o să se ducă la filmul ăsta și o să zică ce a fost porcăria asta. Am vrut să văd un film Birds of Prey și am primit un film Harley Quinn.
și deși îi înțeleg perfect pe oamenii ăștia, pentru mine pot să spun că a fost chiar mult mai plăcut să văd un film despre Harley Quinn, pentru că pe mine personal nu prea mă interesează Birds of Prey. M-am dus la filmul ăsta pentru Harley, cred, aș putea spune, și am primit foarte mult Harley Quinn în film. După cum am spus, este mult mai mult filmul ei. Știi cum se simte? Se simte ca și un episod pilot de 2 ore, ca și un prolog pentru un serial Birds of Prey. Deci, ceea ce, din nou, pe unii s-ar putea să-i deranjeze și înțeleg perfect de ce i-ar deranja, dar pe mine personal nu am avut absolut nicio problemă cu chestia asta. După cum am menționat și mai devreme în recenzie, îmi place foarte mult Margot Robbie, îmi place personajul lui Harley Quinn și pot să spun că pentru mine a fost mai bine faptul că a fost un film Harley Quinn și nu un film Birds of Prey în adevăratul sens al cuvântului. O altă bilă albă a filmului este, of course, R-ratingul. Filmul este R-rated, asta înseamnă că poți să vezi pe Black Mask cum ia un cuțit și îi taie fața lui unul, like literally toată fața, uite așa, gen toată fața, și îi scoate pielea, vezi sânge, vezi violență și m-am bucurat foarte mult că au folosit acest R-rate. Și R-ratingul este, cred că, cel mai bine folosit, după cum am spus, în scenele de acțiune, că tot veni vorba de scene de acțiune. Scenele de acțiune sunt cel mai bun lucru din filmul ăsta. Vorbesc cât se poate de serios. Scenele de acțiune sunt extraordinar de bine făcute. Sunt atât de spontane, atât de bombastice, adică te uiți la ele și nu știi ce se întâmplă. Nu știi dacă Harley o să se ducă și o să-i dea cu bâta în cap lui 1, nu știi dacă o să facă un slide și o să-i rupă picioarele lui ăla, sau nu știi dacă o să se urce, nu știu, într-o mașină și o să-l calce pe ăla din spate. Sunt atât de unexpected, dacă pot să spun așa, mi s-au părut foarte, foarte, foarte creative. Și când vine vorba de shooting, holy shit, când vine vorba de încadrare, de cinematografie, de cinematografie în general, cinematografia este superbă. Deci cinematografia este foarte bună în aceste scene de acțiune. Sunt absolut mai 90% din scenele de acțiune sunt filmate pur și simplu cu un wide shot, adică sunt wide shot-uri, sunt wide as fuck, înțelegi absolut mereu ce se întâmplă. După cum am spus, coreografia este foarte bună, scenele de acțiune sunt foarte, foarte bune. Dacă nu mă înșel, unul dintre coregrafii pentru scenele de acțiune este aceeași persoană care a făcut câteva coregrafii sau coregrafiile dintr-un John Wick. Deci nu mă miră că sunt foarte bune, dar au ieșit extraordinar de bine. După cum am spus, sunt super creative, sunt filmate extraordinar, sunt spontane, niciodată nu știi ce o să se întâmple în scenele respective, adică nu sunt predictable, dacă pot să spun așa. Din nou, după cum am spus, nu știi dacă Harley ia o bâtă, dacă ia un ciocan, sau dacă îi dă lui ăla un pumn în față, sau dacă îi dă lui ăla din spate un șut în coaie. Nu ai de unde să știi. Filmul e funny, când vine vorba de umor, e funny, nu pot să spun că am râs la absolut tot, dar în mare parte e funny, am râs mai mult de unele situații. Filmul, și asta mi-a plăcut, că este funny, dar nu exagerează și vă zic sincer că se pișă pe unele clișee, gen e o scenă, pentru cei care au văzut filmul și la ce mă refer, e o scenă, cred că una dintre primele scene în care Black Mask ia contact cu Harley Quinn, dacă nu mă înșel chiar prima, când Harley e legată de un scaun. Pentru cei ce au văzut filmul știu la ce mă refer și mi s-a părut super mișto schimbul de replici dintre ei din scena respectivă. Și din nou sunt tot felul de momente din astea de care pur și simplu îți vine să râzi, îți vine să zâmbești datorită situației. Se vede că și-au dat interesul. Se vede că oamenii care au lucrat la filmul ăsta și-au dat interesul. Se vede că au făcut ceva ce au vrut să facă, se vede că au pus
pasiune în ceea ce au vrut să facă în filmul ăsta. Pentru mine asta înseamnă destul de mult. Hai să trecem un pic și în părțile mai proaste ale acestui film și una dintre ele ar fi pacing-ul. Pacing-ul care în unele situații este destul de ciudățel. La ce mă refer când spun asta? Ei bine, sunt momente în film în care Harley pur și simplu se oprește pentru că Harley Quinn narează. Au încercat să facă un fel de imitație de Deadpool și după părerea mea cât de cât le-a ieșit. Dar pacing-ul e ciudat în sensul că, după cum am spus, Harley narează filmul și la un moment dat se oprește și spune: hei, hai să zic cum am ajuns aici, hai să-ți zic, hai să-ți dau un pic de context. Și apoi ne întoarcem și sunt scene din trecut și se întâmplă ce se întâmplă și după aia ajungem din nou în prezent. Dar chestiile de genul, prima oară am spus ok, a doua oară am zis ok, a treia oară am zis bine, ok, dar deja când le faci a patra și a cincea oară devine destul de frustrant, dacă pot să spun așa. Deci pacing-ul filmului a fost, cel puțin din nou, nu pe toată durata, dar în unele situații pacing-ul chiar pot să spun că a stricat un pic din experiență. O altă bilă destul de mixed, aș spune, este personajul negativ, Black Mask, care personal mi s-a părut destul de underdeveloped. Din nou, singurul lucru bun, singurul lucru care a ridicat personajul ăsta în sus, după părerea mea, a fost performanța lui Ewan McGregor, care a fost extraordinară, dar personajul în sine este pur și simplu ok. O altă bilă neagră ar fi că unele lucruri trebuie pur și simplu luate for granted. Sunt mici chestii care sunt ilogice. De exemplu, la un moment dat, într-o scenă de acțiune, Harley dă knockout cuiva cu un telefon mobil, ceea ce mi s-a părut extrem de stupid. Pentru cei ce au văzut filmul știu la ce mă refer. În momentul în care Harley aruncă un telefon mobil în aer, da, așa cu băta în el și persoana către care a venit telefonul direct în cap și a dat knockout și mi s-a părut extrem de... mă uitam și am ceva de genul ok, that's not how physics work. That's not how physics work. Și un ultim lucru negativ ar fi cel mai probabil agenda pe care filmul încearcă să, nu neapărat să ți-o bage pe gât, dar pur și simplu e acolo și este, în unele momente, e presărat așa printre liniile de dialog și e ok, gen la început sunt ok, bine, înțeleg ce vrei să spui filmule, dar la a 11.000-a linie de dialog, când îmi spune că noi suntem femei și noi suntem puternice și noi suntem independente și nu avem nevoie de bărbați, deja devine un pic mai mult frustrant și chestia asta nu pot să spun că mi-a plăcut. Dar la sfârșitul zilei sunt extrem de fericit că nu au forțat-o, că nu ți-au băgat-o pe gât. Dar, din nou, the lesser the better. Dar acestea fiind spuse, Birds of Prey, cu bune cu rele, mie mi-a plăcut. Serios, a fost un film de la DC, a fost diferit și a fost un film extrem de distractiv, extrem de entertaining. Nu m-am plictisit pe parcursul acelor... sunt 2 ore? Nu cred că sunt 2 ore, cred că e 1 oră 50 sau 1 oră 40, ceva de genul. Ideea e că nu m-am plictisit. Vă zic de acum, nu există scene de după credite, deci nu stați. Dar filmul mi-a plăcut destul de mult. Am intrat cu 0 așteptări și deși da, filmul a avut probleme, dar din nou, am rămas complet surprins. Mi-a plăcut extraordinar de mult, după cum am spus, când vine vorba, adică are niște puncte, ok, are puncte negative, dar are și niște puncte pozitive care, după părerea mea, pentru mine au contribuit, ca să spun așa, mult mai mult la experiența filmului decât punctele negative. După cum am spus, cinematografia este extraordinară. Ca să vă faceți o idee, omul care a filmat Venom a filmat filmul ăsta și când am văzut am rămas tâmpit
cu gura căscată, din nou. Deci asta a fost o bilă foarte, foarte, foarte mare pentru mine. Cinematografia, coreografia din scenele de acțiune, scenele de acțiune în general, foarte, foarte, foarte spontane, foarte creative, filmate superb, mi-au plăcut extrem de mult. Colorizarea, filmul este extrem, extrem de colorat, este un deliciu vizual să te uiți la el. Din nou, personajul lui Harley, performanța lui Margot Robbie și performanța lui Ewan McGregor mi-au plăcut foarte mult. Faptul că filmul ăsta, cu 80 de milioane, a reușit să aibă niște scene de acțiune, a reușit să fie mai fun, mai spontan, mai creativ decât un film precum Civil War, pentru că mă gândeam, știu că e un pic ciudat să compare asta cu Civil War, dar mă gândeam la Civil War pentru că Civil War, după părerea mea personală, este filmul care are, cred că, cele mai proaste scene de acțiune dintr-un film Marvel. Serios, urăsc din tot sufletul scenele de acțiune din Civil War. De fiecare dată când mă uit la Civil War și o scenă de acțiune, îmi vine să-mi acopăr ochii. Le consider pur și simplu oribile. În filmul ăla sunt în fiecare frame, deci nu pe secundă, în fiecare frame sunt 10 caturi, sunt shot-uri, uite așa de nu apuci să vezi nimic. Nu-mi plac, mie personal, mi se par oribile scenele de acțiune din Civil War. Și mă uit la Civil War, care este un film care a avut un buget mult mai mare decât ăsta, și apoi mă uit la Birds of Prey și sunt ceva de genul How did this happen? How was this better than this? Și aici se vede cel mai bine că, cu bune curele, lumea a băgat pasiune în filmul ăsta. Le-a păsat de ceea ce creează și au crezut în filmul ăsta. Și asta pentru mine înseamnă foarte mult. Pentru că, credeți-mă, nu mai vreau filme care să fie făcute just for the sake of having a universe. Nu mai vreau filme în care să-l văd pe Batman cum împușcă oameni cu mitraliera. Vreau filme de genul ăsta. Fie că sunt filme dark and gritty ca Joker, sau fie că sunt filme light-hearted and super fun ca ăsta și Shazam. Vreau filme de genul ăsta de la DC. Filme care sunt făcute nu doar de dragul de a fi făcute. Și filmul ăsta, pentru mine, a fost destul de bun. Nu cel mai bun, nu extraordinar de bun, dar a fost destul de bun. A fost un film mai mult decât ok. Acum, dacă mă întrebi, merită să-l văd la cinema? Asta depinde de tine. Vezi tu, eu m-am dus la filmul ăsta, eu nu m-am dus la filmul ăsta să văd Inception. M-am dus la filmul ăsta să văd John Wick. Știi ce zic? Și mi-am primit John Wick-ul. Și asta trebuie să te întreb și pe tine. Vrei să mergi la un film care să spună o poveste extraordinară? Atunci filmul ăsta nu e pentru tine. Vrei să mergi la un film cu superhero care este fun, care este creativ, când vine vorba din nou, după cum am spus, de scene de acțiune, atunci filmul ăsta consider că merită. Din nou, doar dacă ești convins că vrei să te duci să-l vezi. Dacă ai cel mai mic dubiu în privința lui, atunci zic să aștept să apară pe digital. Dar dacă te-am făcut curios cu recenzia asta și dacă erai cât de cât acolo, puțin tel de tot curios să-l vezi, zic că poți să te duci fără nicio problemă. O să ți se pară, în cel mai rău caz, o să ți se pară doar ok. Adică nu prevăd că o să fie oameni care o să vină și o să spună că filmul ăsta este trash. În absolut niciun caz. În cel mai rău caz, cred că o să ți se pară doar ok și în cel mai bun caz o să fii ca mine și o să îl vezi cu bune curele și o să-l apreciezi pentru ceea ce este. Acestea fiind spuse, noi ne auzim tot săptămâna asta cu recenzia la Lock and Key și undeva la săptămâna viitoare sau poate tot săptămâna asta, cine știe, cu recenzia la Jojo Rabbit și o să vină recenzie și la Lighthouse, poate la Uncut Gems, dar nu sunt sigur, nu prea vreau să mă uit la filmul ăla. Da, și o să vină și videoclipul despre care v-am spus și la recenzia cu 1917 despre seria aia de cărți. Încă lucrez la el, am scris tot, și tot ce ține de voce, gen am înregistrat, trebuie doar să le editez. O să mai vină clipuri, dar acestea fiind spuse, noi ne auzim data viitoare. Salut!